Bună și bine ai venit! Îți prezint rețeta mea preferată de varză cu piept de rață. Dacă îți face plăcere, rămâi cu mine pentru a vedea modul de pregătire. Am spălat și curățat o bucată de piept de rață de 500 de grame, iar apoi l-am crestat și condimentat cu puțină sare și piper. Iar apoi, într-o tigaie încinsă, l-am așezat cu partea de piele pentru a lăsa grăsime. Iar apoi am tăiat o varză julienne cam de 1,5 kg, după care am transferat-o într-un bol și am condimentat-o cu puțină sare și am lăsat-o să stea cât timp pieptul de rață se pregătea, iar apoi am întors pieptul de rață și pe cealaltă parte. Iar după ce a fost prăjit și pe cealaltă parte, l-am transferat pe o farfurie și l-am lăsat deoparte. Iar apoi, într-o cratiță, am transferat grăsimea de la pieptul de rață, am vărsat puțin ulei de floarea soarelui, iar apoi am tăiat julienne 2 cepe albe și le-am pus la călit până a devenit ceapa puțin sticloasă. Iar apoi am adăugat 200 de grame de Kaiser afumat, puteți folosi orice altă afumătură doriți. Am călit aproximativ 5 minute la foc încet. După care am adăugat varza și am încorporat foarte bine totul. Iar apoi am curățat și spălat 8 ciuperci proaspete pe care le-am tăiat felii puțin mai groase. Le-am pus și pe ele peste varză și le-am călit puțin la foc încet. După care am curățat și spălat 4 fire de ceapă verde pe care le-am tăiat și pe ele rondele. După care le-am adăugat și pe ele peste varză și le-am lăsat să se călească timp de 2 minute la foc încet, nu mai mult, fiindcă ceapa verde se înmoaie foarte repede. Iar apoi am folosit un amestec de piper și coriandru, am folosit 2 lingurițe. Iar apoi am adăugat amestecul peste varză. Am adăugat și o linguriță și jumătate de cimbru uscat, o linguriță de mărar uscat, am adăugat și o linguriță de boia dulce, o jumătate de linguriță de sare. Am amestecat și încorporat foarte bine totul, după care am adăugat 200 de ml de bulion de roșii, am pus 50 de ml de apă călduță, am clătit castronelul și am adăugat peste varză, am amestecat foarte bine totul, apoi am adăugat mărar proaspăt tăiată foarte mărunt, am adăugat și o roșie tăiată cu bulețe mici. Am amestecat totul și am stins flacăra de la aragaz și am lăsat totul să se răcorească puțin. Iar apoi m-am ocupat de pieptul de rață pe care l-am tăiat felii nu foarte subțiri, după care l-am condimentat pe ambele părți cu sare și piper. Iar apoi într-o tavă de ienă am adăugat toată compoziția de varză pregătită anterior, am aranjat frumos bucățile de piept de rață și le-am acoperit puțin cu varză. După care am introdus tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru 40 de minute. Priviți cât de bine arată, a fost foarte delicioasă. Aceasta este una dintre rețetele mele preferate de varză călită cu piept de rață la cuptor. Eu sper că te-am încântat și cu această idee. Eu sper să te bucuri de această rețetă alături de cei dragi ție.
Îți mulțumesc că ai rămas și de această dată alături de mine. Eu sper să ne revedem pe cât mai curând la Noi Delicii, la Ioana Gătește. La revedere!